Dragii mei, este sâmbătă, 2 septembrie și începem puțin așa încet încet cu contentul de toamnă. Una dintre tradițiile mele atunci când vine toamna este să merg la acest market la care mergem acum împreună. Îi spune The Found Cottage Mercantile Market. Este organizat practic de o tipă, o blogăriță pe care o pun aici. Îmi pun contul de Instagram super mare din Grand Rapids, zona în care locuiesc eu. Ea are un shop din asta cu chestii noi, cu chestii vechi, stilul ăsta foarte antic așa de shopping, dar repet, sunt și chestii noi și face fiecare Labor Day weekend, că este weekendul de ziua muncii weekendul acesta. Face un market din asta foarte mare timp de vreo 2 zile, mă rog, o zi și jumătate, undeva la 200 de mine aici în zonă și îmi place mereu să merg. E practic evenimentul care începe festivitățile de toamnă și toate cele decorate și, mă rog, cu chef de toamnă. Nu e neapărat toamnă pentru că sunt vreo 28 de grade astăzi și o umiditate de 90% acum dimineața, pentru că sunt doar 18 grade și zic, să vezi că trebuie să mă îmbrac. Când am ieșit pe terasă și am văzut cât e de cald, mi-am luat o rochiță și eventual o gecuță acolo din denim, stați așa că îmi bate soarele în față. Dar e parțial noros, ceea ce e perfect. Mi-am luat și pălărie de soare, pentru că e un market din așa super vintage, o ocazie perfectă să mă ies din casă și în alte scopuri, nu numai supermarket și mâncare pentru Henry, pentru că la mine asta înseamnă momentele de liniște și glorie, când mă duc la supermarket să-i cumpăr lui mâncare. Așa că îmi zice John că ok, vreau și eu niște momente în care mă duc fără să am ca scop ceva pentru Henry. Efectiv pentru mine, nu vreau să cumpăr nimic, n-am în plan să iau nimic, probabil o să cumpăr 2-3 chestii, nu știu dacă găsesc ceva interesant, dar în principiu nu ăsta e scopul, nu mă duc să fac shopping de toamnă, nu vreau să cumpăr nu știu ce chestii de decor, dar e mai mult așa o ieșire care îmi face bine la psihic. Mă duc cu prietena mea, mă întâlnesc cu ea la Starbucks și după care cred că mergem împreună cu mașina ei și vedem ce găsim. O să filmez cât pot, sper să nu fie super nebunie, a fost super marketată, deci super marketing făcut, stories, și așa mai departe, deci vedem cum o să fie, dar, mă rog, mergem și vedem. Thank you.
Well, dragii mei, n-am mai vorbit cu voi și numai bine că m-am oprit că trebuie să mă opresc pentru că m-a lăsat mașina în drum. A fost foarte fain la market, chiar m-am distrat, a venit prietena unei prietene, am băut o cafea, ne-am plimbat, am făcut și puțin shopping, v-a arătat case ce. Și am probleme de foarte mult timp cu transmisia la mașină, mă rog, mașinile din seria modelul ăsta pe care l-am eu din fabrică sunt penibile. Eu am luat-o second hand, așa că am zis că na, până la urmă am schimbat transmisia, am făcut alte chestii. Ei, și de câteva zile, mă rog, de câteva luni nu merge, ba merge o perioadă ok, ba după aia nu merge. Acum o săptămână am rămas în pană, mă oprisem la ceva take-out să iau și nu mai pleca, nu mai mergea în marșarier. Așa că a trebuit să o pun în neutru, că am mașină automată. Și să mă împing cu celălalt picior din mașină. Și așa am ajuns acasă, m-am împins singur acolo în parcare ca nebuna. Și până acum nu făcea fiță decât dacă era în marșarier, nu dacă era în drive, în modul de condus. Dar acum a început să facă probleme la modul de condus. Așa că m-am oprit aici pe câmp, la vreo 4 străzi de unde locuiesc eu, deci destul de aproape din fericire, bine că nu mă lăsa pe autostradă, și prima dată când mi-a scris să mă opresc imediat pentru că se supraîncălzește transmisia. Așa că înainte să iau foc mașina, m-am hotărât să opresc și nu știu exact ce trebuie să fac. Stau 10 minute să văd dacă se răcește și să văd dacă reușesc să ajung acasă. Nu am idee, dar de mult timp vreau să cumpăr o mașină nouă. În primul rând pentru că dimensiunea noastră, copilul în spate, abia încape între scaunele. Nici nu pot să-l pun, cred că, în spatele scaunului meu sau ăsta, că nu încape scaunul propriu zis. Doar în mijloc pot să-l pun și, mă rog, el o să crească, o să fie tot mai mare și chiar e necesară o mașină. Urăsc este să cu ea. Mașinile nu sunt necesare neapărat, esențiale în a supraviețui, dar să locuim în state, locuim în câmp, n-avem neapărat nimic aproape, deci jumătate de oră mi-a să merg pe jos până la cel mai apropiat supermarket, nu mai vorbim dacă și cumpăr ceva, că nu vin cu plasele, jumătate de oră în spate, totul e departe, doctorul e la 20 de minute, de azi zic că e esențială pentru zona în care locuim și vreau o mașină mai mare pentru noi și pentru Henry, să putem crește în ea, dacă merg la Chicago să iau pe mama sau vin alte rude în vizită. Nu vreau să stăm îngrămădiți unii peste alții. Așa că ne uităm la un Dodge Durango, vă pun aici o poză, care e practic un SUV cu un rând de locuri, în ideea în care dacă mergem în Florida cu multe chestii, nu vreți să știți, sau vreți, ați văzut cum am plecat în ultimii ani, chiar și noi doi fără Henry, cu mașina plină și n-am avut chestii foarte mari, pur și simplu numai să pui căruciorul într-un portbagaj și nu prea ai ce să mai pui pe lângă. Așa că vrem neapărat o altă mașină, nu vreau datoria, dar nici n-am $10,000 acum să pun neapărat jos și sunt foarte scumpe și mașinile second hand și mașinile noi, toate sunt foarte, foarte scumpe, foarte puține pe piață, așa că e bătaie destul de mare. Nu ne-am uitat la Dodge Durango ăsta folosit, bineînțeles, deși prețul nou față de cel folosit nu e foarte, foarte mare. Dar sunt, cred că, vreo $10,000 în plus pe care nu sunt dispus să i dau. Așa că o să ne uităm la o mașină și treaba de astăzi a pus capac răbdării mele în ceea ce privește mașina, plus că de obicei sunt cu Henry în mașină, adică întâmplarea face să fiu singură, dar de obicei sunt cu el. N-am chef să mi se oprească cu copilul în spate mașina pe drum să mă lase. Am condus-o de la 38.000 de mile, avea, sau 37 când am cumpărat-o și are 197 de mii de mile. Și am condus-o 160.000 de mile, nu kilometri, vă pun aici cât înseamnă kilometri asta. Pentru că locuiesc departe de lucru, dar acum cum lucrez de acasă, îmi iau o mașină care chiar dacă nu e așa de ok, nu e atât de eficient, asta are consum foarte mic de am și luat-o, pentru că n-am vrut bani, e plătită de 3 ani, e plătită, deci na, de 4 ani de fapt e plătită, din 2020 parcă am terminat de plătit la ea, deci e așa fain să n-ai rate, să n-ai nu știu ce, doar rate la casă și ok, dar uite că se pare că ne trebuie o mașină și ne uităm de alt brand, să nu mai aud de Ford în viața vieții mele, amin, nu-mi place nici cum arată, asta a fost perfectă pentru, de câți ani eu am? De 9 ani eu am, Doamne. A fost prima mea mașină aici în state, am luat-o că mi-o trebuia, că și eu și John mergem la lucru, dar avem nevoie de ceva puțin mai mare și mai potrivit pentru familia pe care o avem acum. Deci da, acum stau 10 minute aici în mașină, habar n-am cât să stau. Henry doarme acasă, John nu poate să vină să mă ia, oricum nu pot să o las aici, întorc camera să vă arăt unde sunt, nici măcar nu e pavat drumul unde îs, dar am văzut că nu merge, apăsam pe pedală să accelerez și nu vrea să plece și zic ok, până nu
ajung pe o stradă asta principală și țin pe toată lumea, trag aici pe dreapta și am tot încercat să merg, am încercat să o bag în mașierie, am văzut că nu merge, zic ok, trebuie să găsesc o stradă unde să mă pot întoarce fără să o pun în mașierie, dar ce să vezi, în timp ce m-am întors mi-a scris transmisia să mă opresc că face boom altfel, așa că da, update-ul de marketul a fost super fain, pungile sunt acolo în spate, mai am puțină cafea când m-am apucat să o iau, am lăsat-o în mașină, așa că stăm să vrem o cafea și sperăm că nu explodează transmisia. Cam pe așa străzi am ajuns, vedeți cum sunt pavate. În câmpul cu soia, parcă așa, plantația de soibin, așa arată, dacă țin bine minte. De obicei suntem lângă porumb, dar uite că strada asta e cu soia. Da. Noroc că nu e trafic, n-a trecut nicio mașină de când am ajuns, deci e bine. Bine că nu m-a lăsat pe autostradă, vă dați seama ce fain era să stau acum pe autostradă cu am bucăți. Anyway, mai stau 10 minute și plec. Și ca să înțelegeți, am 3,5 mile de aici până acasă și nu pot să merg mai repede de atât, nu pleacă, efectiv nu pleacă de pe loc. Și stau așa în coasting, ca să nu o încălzesc prea tare. Și cu geamurile deschise, fără clima, fără radio, fără nimic. Numai că problema e că acolo în spate se termină drumul ăsta de țară și urmează o șosea în care se circulă destul de repede, nu e autostradă nici de cum, dar va trebui să-mi pun avariile și să mă rog la Dumnezeu, că altceva nu văd ce. Hai că se poate, hai, mai avem 3 mile și jumătate. Am vrut să fiu smart să mă opresc aici la stop, da, deci este semnul de stop. Și mi se opresc 5 minute înainte să pornesc, că vedeți și repede vin mașinile și trebuie să mă bag pe banda aia relativ rapid. Și ce să vezi, nu mai pornește deloc. Gen, deloc. Așa că stau aici efectiv la stop, da? Deci va trebui să fac cu mâna la oameni să treacă dacă vine cineva. Din fericire nu vine nimeni momentan. Dar da, am încercat să fac ceva ok și am făcut rahatul praf. Și acum stau. În continuare sunt la 3,5 mile de casă. Clipul ăsta nu trebuia să se transforme într-o dramă cu mașina mea, dar... Anywho, speram să ajung acasă, să mănânc, să-mi fac un prânz, să fac ceva înainte să se trezească Henry. Evident, eu nu poate să vină să mă ajute că Henry doarme, nu poate să-l lase singur acasă. Așa că stau aici și aștept, nu știu, 10 minute să se refacă bateria. Numai ce am încărcat acum 2 zile, deci nu cred că e bateria, nu știu ce e, dar sunt setulă de mașina asta, de-abia aștept să scap de ea. Am ajuns în sfârșit acasă. Ce și ce a fost treaba asta. Până la urmă am mai încercat, după 10 minute n-a mers. Am vorbit cu mama la telefon și am mai încercat după vreo încă 10 sau 15. Și prima dată când am dat la cheie, s-au deschis toate luminițele, dar tot nu a vrut să pornească și am închis și am mai dat toată la cheie și a pornit și nu i-am mai dat, n-am mai oprit-o până acasă. Am mers tot așa foarte încet și din fericire n-a fost trafic deloc, așa că n-am avut nici fel de probleme și am stat efectiv jumătate de oră întinsă pe jos aici să-mi întind spatele și să mă relaxez puțin, că am fost destul de stresată, dar am ajuns cu bine, mă rog, mașina cu tunel nu merge ok, dar e în fața casei. Și imediat se trezește Henry și vreau să am mai mult timp să respir, să fac prânzul, dar n-am avut timp să fac nimic din toate astea. Imediat mă duc să desfac ce am adus de la piață, de la market. Vă arăt imediat și vouă ce am luat. Nu sunt multe chestii wow și mai mult pentru Henry decât pentru mine, dar vă arăt cu siguranță ce e. Și da, vedem ce facem. Aș vrea să merge, văd că se noriază, nu se anunță ploaie, sper să nu fie cazul. Este aici așa un câmp cu flori de cules, mai ales floarea soarelui și poate mergem după ce mănâncă și toate astea să culegem niște flori și poate duc eu la o plimbare ori pe plajă, ori pe aici, undeva prin zonă. Vedem ce facem. Vreau să-i iau de pe capul lui John pentru că mâine eu sunt plecată toată ziua și na, să mai stau eu cu el. Și cam asta e planul. Vreau să-mi fac și eu un prânz în timp ce am grijă de el, să mănânc și eu poate puțin, dacă nu acum, măcar seara. Și da, cam asta e planul. Texter a venit și el aici lângă mine. Vă întorc camera că rar îl vedeți acum pe el, că nu prea stă când e Henry și de obicei pleacă. Hei, Dex! Dar profit de ocazie. Hai, buddy! Hai! Vă răcem de la market și să-l trezim pe Henry.
Am luat dalile astea frumoase. Aici. O șapcă pentru mine. Îmi place foarte mult culoarea asta pentru toamnă. Asta e brandul. E o firmă de aici, cred că din Michigan. Sincer, nu știu, văd tot timpul la târguri și cred că sunt din Michigan, dar fac tot felul de chestii din piele, portofele, agenți, husă pentru pașaport, pentru carduri, foarte multe chestii faine. Și am luat șapca asta de la ei, e pentru mine. Și un hoodie din asta, o bluză perfectă pentru toamnă, cu statul Michigan desenat pe el. Toate lacurile, cele 5 mari lacuri. Astea de aici. Mă rog, asta e Canada, acolo sus. 1, 2, 3, 4. Au uitat un lac. Sunt 5. Da, văd că doar 4. 1, 2, 3, 4. Mă rog, cele de lângă Michigan. Mai este lacul Ontario, care e pe aici pe undeva. Dar e foarte, foarte... Da, mama, e bună mâncarea? E bun. Neam, neam, neam. Și mi-a plăcut foarte mult printul ăsta, e perfect pentru când vreau să mă duc cu Henry la plimbare și n-am chef să fiu fancy, dar nici nu vreau să arăt ca un o maestră zi. Așa. Niște spices aici, brușera pentru bruschete, brușera bread dip, raspberry lemonade e pentru ceva deserturi și guacamole, evident, pentru guacamole. Astea sunt lucrușoare luate pentru Henry. Efectiv, n-am putut să plec fără să iau acest pullover, care e atât de moale și atât de fain și atât de călduros, încât a trebuit neapărat să-l iau cu un print cu dovlecel, că tot vine sezonul. Foarte fain e. Mi se pare că e mare, dar nu-i va fi mare. E 2T, 2 toddler, adică pentru 2 ani. Apropo de toddler, un tricou pe care scrie toddlerhood, tot așa de 2 ani, dar cred că va fi bun până la anul. Și salopeta asta, care deși este cu pantalon scurt, cred că va fi bună și acum cât mai e puțin cald și sper că și în flori, dacă merge probabil în februarie, martie. Și legging, ce ăsta, jegări de casă, nu știu cum să le zic, cu aceste breteluțe, doar pentru niște poze drăguțe și, mă rog, cred că pot fi folosite fain și toamna și iarna, doar că n-au cauciuc pe talpă și el cum deja merge, cred că o să pice dacă îi poartă. Vedem cum se descurcă, dar au fost super drăguți. Și am luat măcar pentru niște poze faine de toamnă. Setul ăsta l-a primit de la prietena mea cu care am fost acum la acest market. E foarte fain, ăsta e brandul. Cred că e european, dacă țin bine minte. Că m-am uitat pe net la el și e foarte fain de copii. Nu știu, poate știți de el, poate nu știți. Și am aflat recent. Și are așa un print fain. Setul ăsta de pantaloni și așa de moale. Și de fain înăuntru. Și tot i-ai luat și cărticica asta. Ne plac foarte mult cărțile astea, întorci litera și descoperi un animal. Avem destul de multe de genul. Și Henry e fan. Și i-a luat și aceste, ca un breloc cred că este. Știe că mie îmi place tot ce e cu curcubeu și se potrive super fain culorile astea, să le pun la el în cameră undeva, o să le agăți. Am mai luat... Aceasta este o prăjiturică, tipa care le face e o artistă, deci le desenează parcă și sunt curioasă dacă sunt bune. De obicei, prăjiturările astea care arată atât de frumos sunt horror la gust, adică n-au niciun gust, practic ca și mânca făină cu puțin zahăr. Am luat-o pe asta pentru că vreau să o testez, mă rog, o să iau o gură și restul mănâncă John, pentru că dacă am evenimente vreau să știu dacă merită sau sunt doar frumoase. Așa se numește, vă pun profilul de Insta, face niște chestii wow. E aici în zonă cu noi. Și de la o tipă care face tot felul de chestii cu marshmallows, am luat astea, s'mores marshmallows, pentru a termina weekendul de vară in style. Și crackers aici, mă rog, graham crackers pentru s'mores. Dar cred că, și dalile, dar dalile v-am zis parcă la început. Atât, n-am luat foarte multe, v-am spus, dar n-am putut să rezist la unele chestii, mai ales pentru Henry.
terminat cina. Vă las rețeta în descriere. N-am făcut nimic diferit, cred că am pus exact ce, mă rog, am pus puțin busuioc proaspăt și cam atât, cred că. Aici am făcut toast fără gluten și numai bine, puteți să faceți cu orez, paste sau eu pur și simplu o să iau niște toast și o să pun în asta, că e destul de lichidă. Și până la urmă ne-am hotărât, așa, pe ultima 100 de metri, să ieșim totuși la câmpul cu flori despre care vă spuneam. E foarte aproape de noi, a fost simplu să ajungem. N-am mai ajuns la plajă, n-am mai făcut alte chestii, dar să mă bucur că am reușit să mergem să culegem flori. Tare drăguț locul ăsta, n-am fost până acum, dar îl tot văd atunci când conduc spre casă. Practic vii, alegi vază sau fără vază, lași banii cash prin Venmo sau încă o aplicație din asta de cash. Și aia e, nu era nimeni acolo care să te ajute, în sensul care să-ți răspundă la întrebări. Cred că cei care sunt proprietari acestui teren locuiesc undeva lângă, poate chiar la casă de lângă, dar este self-service, adică fiecare vine, plătește, își ia și pleacă, nu există alt sistem și este destul de prezent sistemul ăsta la tot felul de chestii, inclusiv la legume pe marginea drumului, fructe, flori și alte lucruri de genul acesta. Inițial am vrut să mai ieșim aici în grădină, că timp ce îi lasă se plime pe iarbă, fugim pe trotuar, dar a fost, e prea târziu. Deja se întunecă la 8 și sfert, e puțin în orad și nu vreau să-mi scot la ora asta, pentru că după aia va face un mega scandal când îl băgăm în casă, nu-i place când e afară să fie luat în casă. Așa că n-am mai mers cu el, atunci încercăm să ne jucăm puțin până la ora de somn, care e în 20 de minute. Așa că ne jucăm aici cu formele. Hai! Hai să ne jucăm cu formele, mami. Hai aici! Și noi ne auzim după, pentru că acum e timp de joacă. Hai aici, mami. De ochelarii mei de soare. Oh, și trei fire au plecat cu ei. Dacă chelesc, să știți de... Henry, vrei să ne jucăm cu formele? Nu. Mi-a luat ochelari de soare și sunt mult mai interesant decât orice joacă am eu. Chef să facem ora asta?
Happy Feet, hai aici, mama. Hai să ne jucăm. Hai să ne jucăm, haide. Dansezi, foarte frumos dansezi, îmi place mult. Așa. Ia vezi aici, punem steluța înapoi unde aparține. Uite aici, mama, steluța. Da, acolo o pui, te rog frumos. Mulțumesc frumos. Foarte frumos ai pus. Uite acum, oh my god, is able to pick it up and put it back. Almost. Aici, Henry. Ne uităm la culoare și la formă. Unde credem că merge după formă? Știu că te enervează, dar asta te enervează pentru că nu e locul potrivit. Mai încerci o dată. Vrei să încerci cu altă culoare sau altă formă? Ia uite, încearcă cu asta, că e puțin mai ușor. Nu? Ok. Vrei să încerci cu asta rotundă? Ia, mi-arăți unde merge acolo. Mi-arăți unde merge. Vasurile sunt spălate, mă duc la duș. Am dat drumul la duș să se încălzească apa până fac încheierea acestui vlog. Îl încheiat, așa cum am spus, mâine am altceva în plan și vreau să filmez. Să filmez separat, cu ocazia asta nu le simt atât de complicat de editat când văd că sunt o oră jumate de tăiat și mai departe. Asta va fi, sper, mai scurt. Dar am în plan să filmez unul mâine și probabil unul luni, depinde ce program avem. A fost o zi lungă, a fost frumos, ne-am simțit bine, am făcut o fel de chestii și împreună și separat, am și gătit, am și făcut shopping, ne-am și plimbat puțin, a fost tare drăguț, dar sunt ruptă. Nu știu dacă v-am spus în clipul ăsta, dar am o durere de umăr, merg la un nou chiropractor, pentru că efectiv din cauza, îi spune mom shoulder, din cauza alăptatului, ținutului în brațe, efectiv toată și coloana, toate oasele, totul s-a dereglat la mine în corp și efectiv umărul ăsta dă tendința să se cocoșează înăuntru. Deci nici măcar nu pot să-l trag în spate, adică oricât de mult l-aș trage, nu se duce osul cum se duce la partea stângă. E super creepy și mă doare de nu mai pot. N-am cărat plase grele la acest târg la care am fost azi dimineață, deci cum am ținut poșeta pe o parte, am stat cu camera într-o mână, cu plasele într-alta, cred că m-am dereglat maxim și îl rog pe John să-mi fac un masaj. Avem o cremă din asta cu mentă, care sper să ajute, dar sunt ruptă și cred că mai multe, din cauza durerii, sunt obosită. E 9:30 seara. Mă duc, mă demachez, poate îmi pun și o mască, că am stat numai în praf astăzi. Fac duș, îmi pun... Că am stat numai în praf astăzi, după care ies... După care cred că mă duc și editez puțin, că am foarte mult și editat.
pentru că am foarte multe ședințe foto de editat și o să rămân în urmă dacă nu fac treaba asta. Plus o să încerc să downloadez ce am filmat astăzi și să le pun pe timeline-ul în programul în care editez, să fie gata, pregătit pentru a apărea cât mai repede aceste clipuri. Vreau să fac mai multe, dar mai scurte. Vor fi și clipuri lungi, pentru că sunt destul de specifice mie, nu peste o oră neapărat, dar din astea 45-50 o oră, dar nu astea. Astea sunt activități slow, așa, și faine de vară. De vară-toamnă și sper că încet încet să vă placă că intrăm în atmosfera asta de toamnă. E primul an în care nu vreau să grăbesc sfârșitul verii, nu mă interesează neapărat să decorez, să fac alte chestii, ci vreau să ieșim în natură foarte mult, să stăm cu Henry și să facem tot felul de poate arts and crafts sau alte chestii interesante și nu vreau să grăbesc vara, vreau să ne bucurăm cât mai avem de zile calde, care din cum arată calendarul sunt mai vreo 4, cu peste 30 de grade, în rest vor fi 23 maxima. La 23 maxima nu prea poți să faci piscină, plajă și alte chestii, așa că încep să introduc activitățile astea puțin în ultimele zile de vară și din weekendul acesta. Noi luni suntem liberi pentru că e Labor Day, deci teoretic mai avem 2 zile de weekend după ziua de astăzi, așa că încerc să mai găsesc alte activități așa pe care să le facem pe ultima sută de metri. Dar cam asta este clipul de astăzi. Eu vă mulțumesc din suflet dacă m-ați urmărit, sper că v-a plăcut ce ați văzut. Nu uitați că sunt și pe Instagram, la cele două conturi. Și da, rămâneți să ne vedem data viitoare cu un video nou. V-am pupat!